Concesiunile se plătesc la Serviciul de Taxe și Impozite. Începând din această lună, persoanele din municipiul Petroșani, care au încheiate contracte de concesiune cu Primăria Petroșani, își vor plăti aceste taxe la Serviciul de Taxe și Impozite locale. Deci, începând cu 1 aprilie, concesiunile se încasează tot la Serviciul Impozite și Taxe, la ghișeul unde, în cazul persoanelor fizice, la ghișeul unde om are locuința de domiciliu, iar la juridice, la biroul de persoane juridice. Până acum, concesiunile se încasau la Serviciul SPD-APP, se emiteau facturile, dar din 1 aprilie se încasează la Serviciul Impozite și Taxe. Și de-aia rugăm contribuabilii să se prezinte la noi, să nu mai meargă în primărie în vederea plății concesiunilor. Vorbim de concesiune pe garaj, pe spațiile închiriate, deci tot zona montană, deci tot ce se încasa la Serviciul SPD-APP din cadrul primăriei. Taxele aferente concesiunilor se încasau până acum la Serviciul Public de Administrare a Domeniului Public și Privat.